Bă, băieți, faceți noi o spargere de diamante ca la carte. Am băgat aici 522 de diamante pentru glue. Haide să intrăm la caracter să vedem și noul top-up. Bă, este decent caracterul. Hai să-l și îmbrăcăm. Asta și cu pantalonii ăștia permanenți. Să intrăm la store. Am zis că vreau să iau glue-ul neapărat. Ia, avem ce să luăm de aici. Ceva care m-ar ajuta, haine, ceva. Na. Nu vreau să iau nimic. Unde este? Crate sau... Da, crate. Prima oară o să iau maxim 300. Ok. Nu, 300 și o să mai iau maxim 279. A, nu pot. Maxim 210. Le-am dat open. Căcat. Câte avem? 8. Să le dau open una câte una. Hai mă că poate sunt pice. Câte avem? 21. Dacă o ținem în ritmul ăsta, hai că o să mai bag câte diamante și... O să mai bag diamante și revenim. Da, bundle. Nu prea mișto. Da. Da. 400. Și 100. Să vedem. 100. Patru diamante. Hai să vedem dacă luăm glue-ul. O să revenim în 5 minute, 24 de minute, ceva timp. O să mă duc să mai bag că vreau neapărat glue-ul. După o jumătate de oră după ce am fost să bag passive, din greșeală am uitat că trebuia să filmez. Și gen am luat alea, mai am passive, dar nu o să-l cumpăr. Și am făcut 41 de bănuți de ăștia de casă de papel, plan Bermuda. Și direct exchange, congratulations. Și bum, glolo. Mai am unul, hai să iau un bounty. Și mai am 24 de diamante. Ce pot face cu 24 de diamante? Special shop. Niciun caz că l-am. Nici skin-ul nu-l vreau. Opa! Dacă nu pică permanent. Probabil că o să-mi iau chestia gen de o săptămână, de-mi dă 60 de diamante pe săptămână. Unde a fost? Unde am vrut să intru? La store. Și la 80 aici la Mystery Shop. 24 de diamante. Ce-și putea eu să iau de 24 de diamante? Adidas și ăștia. Sau Bermuda tichet. Da, o să iau Adidas și bum. Am uitat să le dau Quick Equip. Și așa n-aveam Adidas. Quick Equip. Bum. Bă, n-am haine decente, dar avem glue-ul. Haide să-l vedem. Băi, ești nebun la cap. Ia să vedem. Băi, ești nebun. Da.
Am mirosit diamante degeaba.